Știai că moartea unei singure femei a transformat Rusia într-un imperiu al terorii? În anul 1560, Ivan cel Groaznic era încă un conducător promițător. Soția sa, Anastasia Romanovna, era singura persoană care îl putea calma când devenea violent. Ea era lumina din viața lui. Apoi, la doar 27 de ani, Anastasia s-a îmbolnăvit brusc și a murit. Ivan a fost devastat. Suspiciona că a fost otrăvită de rivali la curte. În anii 90, cercetătorii au găsit dovezi șocante. Părul Anastasiei conținea cantități letale de mercur. Fusese într-adevăr otrăvită. Durerea lui Ivan s-a transformat în paranoia. A creat oprihnichii, o poliție secretă brutală. A început execuții în masă. În furia sa, și-a ucis chiar și propriul fiu. Moartea unei femei iubite a declanșat un regim de teroare care a ucis mii de oameni și a traumatizat Rusia pentru generații. Ironia amară? Familia Anastasiei, Romanovii, avea să devină ultima dinastie imperială a Rusiei. Dragostea pierdută a schimbat istoria pentru totdeauna.